Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou episod. De data aceasta suntem în parc și o să explodăm o sticlă de Pepsi, de Coca-Cola, pardon. Îmi cer scuze că n-am voie postat de atâta timp, telefonul mi-a fost reparat încă e spart, dar mă rog, încă merge. Voi scoate capetele și voi desface dopul. Chiar, adică, da. Am agitat-o un pic, trebuie să am grijă. Da. Ok, am desfăcut. Cameramanul meu a pus pauză din greșeală. Deci, acum desfac ăsta și o să-l bag. Deci, uitați, l-am desfăcut. Și-l desfac și în capătul ăsta. Sau ce ziceți, să-l las așa? Ne, îl desfac și în partea asta și după o să închid dopul și va exploda. O să ne îndepărtăm ca să nu ne lovească în față. Nu știu dacă unii au mai făcut asta. Dacă nu e tare, dați acolo un mare like. Ce-am avut și ce-am făcut. Aoleu! Dă-te, dă-te! Stai un pic să o mai agit. Acum aici. Stai. Nu știu de... Bă, dar a fost la început, bă. Și acum dacă desfac dopul... Stai, dacă mi-e frică să explodeze. Nu știu ce zice, va exploda? E, nu stă. Cred că... Da? Ha, ne, nu cred că va exploda. Dar ne frică să nu explodeze în față, mă. Nu cearcă. Asta a fost. Pe bune? Nimic. Zirar. Și mi-a mirosit banii degeaba. Bă, ce idee proastă! Efectul e mai rapid decât mă așteptam. Bă, nu fac reclamă la Coca-Cola. Nu beți Coca-Cola, nu-i sănătoasă. Asta nu e cola, nu am sub. Da pe bune, mă! Stai! Cred că pot să-l iau? Aoleu! Stai! Îl înfund ăsta! Gata! Cred că dacă îl desfac și după le bag, eu cred că alea de mai dinăuntru nu s-au prea udat. Așa că poate că va avea un efect mai tare. Nu sunt sigur. Pentru că așa le-a ținut folia să nu explodeze. Nu sunt sigur, dar poate. Ok, eu nu sunt prea sigur, nu e frică să nu explodeze sau... Aoleu! Încercați asta, dar nu încercați și când, nu, când sunteți în casă. Da, sau dacă încercați... Acum agit-o. Ok, stai așa că o pot. Nu sunt sigur dacă se sparge. A, pe bune? Bă, mi-a mirosit banii. Nu faceți la fel ca mine ca să vă mirosiți banii. Stați așa, stați așa. Am o idee cum să vedem dacă se umflă sau nu. Uite așa. Și acum pot să văd dacă... Dacă se umflă sticla, atunci putem vedea dacă se va sparge. Dar văd că nu se umflă. Sau... Nu... Nu se umflă, nu vei răsiți bani degeaba. Cam atât a fost cu episodul de astăzi.
cum am spus și la început, îmi cer scuze că, că n-am mai postat, dar am zis, am avut telefonul la reparat. Da, mă rog, dați acolo un like, share, subscribe, mă rog. Ciao, ciao!